Omagiu îngerului căzut care s-a înălțat. Ne-am cunoscut într-o zi însorită de vară când am mers la cumpărături. Nu cumpăram zarzavaturi, ci motocicletă copilului. Motocicleta era a fiului ei. Statură potrivită, tocuri, piept voluptuos expus, plete negre, ruj foarte roșu și prea mult, ca și rimelul. Ieftin și prea mult, evaluează răutăcios omagiantul, punându-i îndată etichetă. După terminarea actelor, am luat masa împreună pentru a pecetlui adălmașul. Se comporta ca un înger, binevoitoare, zâmbitoare și plină de admirație și complimente. Divinul lucra. Au apărut probleme la motocicletă, așa că am ținut legătura și așa s-a născut o prietenie. Ne-a invitat la masă la ea și ne-a slujit ca la carte, plină de energie ca o albinuță. Nu mă lăsa să ajut la nimic, că destul slujesc acasă pentru toți, ea doar pentru fiul ei, spunea cu dulceață și dragoste. Cred că după 2-3 luni a început să-mi slujească și soțul și am bănuit când am văzut schimbarea în comportamentul lui. Totuși mi se părea o acuzație prea mare, ceva ce nu poate face o femeie cu care ai o relație de prietenie mai mult sau mai puțin. Și oricum a negat atunci când am întrebat-o direct dacă e ceva între ei. Sumarul situației este de fapt introducerea. Acest înger, prin ceea ce a făcut, mi-a adus o suferință cruntă în toată perioada de criză a familiei mele. Părea o agonie cenușie din care nu mai puteam ieși. Se lupta omagiantul după ce a aflat tot ce se întâmplase sub masca bunăvoinței. Lovea în stânga și în dreapta, în ea cu critică, judecată și dispreț, considerând că era normal ca îngerul să fie fochistul care controlează perfect temperatura. Nu lăsa bucatele să se răcească sau berea să se încălzească, ca orice profesionist în ale restaurantelor. Nu slujirea o aprecia omagiantul, ci se împăuna că poate învăța și el această artă a slujirii, dar îngerul nu poate fi nici inginer și nici profesor. Nici măcar engleză nu poate învăța. Voia să îi predau engleză, că o limbă este mai greu de învățat decât câteva rețete și rujul ieftin și mult îi îngreunează pronunția. În Dumnezeul casei de asemenea lovea, ba mai mult, materializat, cu cisma în cap, ieși afară din casa mea și multe alte reproșuri și injurii, până am înțeles ce s-a întâmplat într-adevăr. Deci, îți mulțumesc, înger căzut, că datorită slujirii tale nu am putut să te jignesc cu vorbe grele sau să mă răzbun cumva, ci doar să-ți spun că ar trebui să-ți fie rușine și că ai și tu un copil și vei plăti pentru ce ai făcut. Îți mulțumesc, înger căzut, că mi-ai încărcat cu energie bărbatul atunci când eu nu am știut și nu am putut. Fericirea pe care ai trăit-o alături de Domnul, care era parte din recuzita personală în vremurile acelea, ai meritat-o din plin pentru că ai câștigat-o prin ce ai dat. Îți mulțumesc, înger căzut, că mi-ai salvat familia și că poate m-ai salvat de o boală grea sau de un cancer. Dar cel mai mult îți port recunoștință, într-adevăr, că te-ai coborât în iad ca să mă duci jos acolo unde se strâng apele, ca să mă trezesc și să mă ridic din iadul în care trăiam. Și așa ne-am ridicat amândouă și îngerul căzut s-a transformat în îngerul ridicat, înălțat. Și te-ai dus cruntă durere și a început iubirea noastră, floare albastră, totul e perfect în lume. Mențiune. Când am decis să scriu acest omagiu, mi-a apărut în gând prima dată ultima strofă a poeziei Floare albastră și am crezut că avea legătură cu trandafirul albastru nemuritor primit de 1 martie de la soțul meu. Dar apoi mi-am dat seama că prima mea iubire, poezia lui Eminescu, își cerea dreptul la desăvârșire prin unirea contrariilor. Vă îmbrățișez cu drag.